Bună ziua, dragii mei! Eu sunt Jamila, bine v-am găsit la o nouă rețetă. Che bine m-a provocat să vă prezint 3 dintre rețetele mele preferate. Ultima dintre ele este cea de pizza la tigaie, o rețetă foarte simplă și gustoasă de pizza făcută rapid, pe care o puteți încerca atunci când vă grăbiți sau când nu aveți acces la un cuptor. Ca ingrediente vom avea nevoie de, pentru aluat, o jumătate de kilogram de făină, 300 de ml de apă, 2 linguri de ulei de măsline, puțină sare și 10 grame de drojdie uscată. Iar pentru topping vom avea nevoie de 300 de grame de roșii pasate, 300 de grame de cașcaval sau mozzarella răzuite, 2 lingurițe de oregano, 150 de grame de măsline fără sâmburi și 300 de grame de salam. Voi începe această rețetă cu aluatul, care este unul de pâine, foarte simplu de făcut. Voi pune apa într-un bol mai mare. Apa este călduță, dar cât să nu ne ardă la deget. În apă voi pune drojdia uscată și voi amesteca puțin cât să o dizolv. Puteți folosi și drojdie proaspătă, un cubuleț de 25 de grame și la fel îl dizolvați în apă. În acest amestec voi adăuga uleiul, apoi făina și sarea. Voi începe să amestec folosind o lingură. Iar când aluatul a început să se formeze, voi începe să frământ cu mâna. Când este gata, aluatul trebuie să fie suplu, moale și nelipicios. Îl voi lăsa acum să dospească pentru aproximativ o oră sau până când își va dubla volumul. Când aluatul a crescut, îl scot din bol . Iau o bucată din el . Iar pe restul îl las deoparte. Voi întinde bucata de aluat destul de subțire . După ce l-am întins, voi lua o farfurie cu același diametru ca baza tigăii în care vom coace pizza, o pun invers și cu o rolă pentru pizza voi tăia de jur împrejur. Va trebui să transfer aluatul în tigaie . Într-o tigaie ușor încălzită și unsă cu puțin ulei, voi pune aluatul și îl voi lăsa să se gătească la foc mic pentru 2-3 minute. După ce au trecut cele 3 minute, voi întoarce aluatul și ați văzut că s-a rumenit puțin. Peste el voi pune acum din sosul de roșii . Nu punem o cantitate mare pentru că nu avem nevoie de foarte mult lichid. Voi adăuga puțin oregano, mozzarella apoi feliile de salam și la final măslinele fără sâmburi. Și voi lăsa pizza pentru încă 3-4 minute la foc mic, astfel încât cașcavalul să fie bine topit, iar blatul să fie gătit. După aproximativ 4 minute scoatem capacul, iar pizza este gata. Mozzarella s-a topit foarte frumos, blatul este și el bine gătit. O scot și o pun pe o farfurie. Bineînțeles că voi vă puteți face pizza cu orice fel de topping-uri doriți. Continuați în același fel și faceți câtă pizza aveți nevoie. Din aluatul din această rețetă veți obține aproximativ 4 pizza.
Am făcut 2 pizza și mai am luat pentru încă 2, însă acum vreau să o și tai, să vedeți cum arată. Și cam așa va arăta. Dacă o întoarcem, se vede că este și bine gătită, deci aluatul nu este deloc crud, lucru foarte important. Bineînțeles că voi puteți alege orice fel de topping-uri doriți, puteți să vă alegeți mezeluri, carne sau chiar legume coapte și veți obține o pizza delicioasă de fiecare dată. Aluatul acesta poate fi și dublat în cazul în care aveți invitați, de exemplu, și aveți nevoie de mai multă pizza, sau îl puteți înjumătăți pentru mai puține persoane. Această pizza este foarte gustoasă, aromată, este preferată a copiilor și, în plus, nu costă nici mult și se face repede. Mulțumim sponsorului nostru Chebene pentru sprijinul acordat, sper din suflet să încercați rețeta și vă doresc poftă bună! La revedere!